Arhitectura complicității. O analiză exhaustivă a dosarelor Epstein 2026 și a rețelei globale de elită. Rezumat executiv. Publicarea a aproximativ 3 milioane de pagini de documente, materiale video și imagini de către Departamentul de Justiție al Statelor Unite, DOJ, la începutul anului 2026, reprezintă un moment de cotitură în înțelegerea întreprinderii criminale operate de Jeffrey Epstein și Ghislaine Maxwell. Mandatată prin Epstein Files Transparency Act, semnată la sfârșitul anului 2025, această dezvăluire, cunoscută colocvial sub numele de Arhiva 2026, a remodelat fundamental narațiunea publică din jurul lui Epstein. Trecând dincolo de înțelegerea inițială a unei rețele sordide de trafic sexual care deservea impulsurile hedoneste ale unui finanțist bogat, dosarele dezvăluie o infrastructură transnațională sofisticată de colectare de informații, șantaj sexual, compromat și trafic de influență la nivel de elită, care a penetrat cele mai înalte niveluri ale conducerii globale. Prezentul raport analizează conținutul Arhivei 2026 pentru a aborda ipoteza centrală a solicitării. Faptul că Epstein a funcționat nu doar ca un prădător sexual, ci ca un nod central într-o rețea globală în care exploatarea sexuală a fost utilizată ca mecanism de control politic și financiar asupra liderilor lumii. Analiza se bazează pe jurnalele de zbor nou lansate, corespondența prin e-mail, dovezile de supraveghere și înregistrările financiare pentru a cartografia intersecțiile acestei rețele cu agențiile de informații Mossad, MI6, CIA, dinastiile politice, SUA, Marea Britanie, Israel și instituțiile academice de prestigiu. Constatările cheie detaliate în acest raport includ utilizarea operațională a Varșoviei și a Europei de Est ca hub-uri de recrutare, substanțiarea legăturilor de informații îndelung zvonite, care implică traficul de arme și diplomația neoficială cu națiuni precum Iranul și expunerea mecanismelor specifice de șantaj, inclusiv dispozitivele de înregistrare ascunse la proprietățile lui Epstein. Mai mult, raportul examinează prăbușirea unor cariere de profil înalt în urma acestor dezvăluiri, în special în Regatul Unit, și evaluează critic modul în care DOJ a gestionat eliberarea documentelor, criticii susținând că aceasta rămâne strategic redactată pentru a proteja participanții activi din structura de putere globală. Evenimentul dezvăluirii din 2026, mecanică, sferă și controverse. Legea privind transparența dosarelor Epstein, EFTA, adoptată de Camera Reprezentanților și Senatul SUA în noiembrie 2025 și semnată de președintele Donald Trump, legea EFTA a fost concepută pentru a forța publicarea tuturor înregistrărilor neclasificate legate de investigațiile asupra lui Jeffrey Epstein și Ghislaine Maxwell. Legislația a fost un răspuns direct la frustrarea bipartizană, crescândă față de opacitatea Departamentului de Justiție, DOJ, și a Biroului Federal de Investigații, FBI, cu privire la eșecul de a-l urmări penal pe Epstein în mod eficient în 2008 și circumstanțele morții sale în 2019. Legea a mandatat eliberarea următoarelor categorii de documente: note de investigație și rezumate FBI, documente tip 302, imagini de supraveghere și medii electronice confiscate în timpul raidurilor, manifeste de zbor și jurnale de vizitatori neredactate, corespondență internă a DOJ privind acordul de non-urmărire penală, NPA, din 2007. Semnificația politică a acestui act nu poate fi subestimată. Într-o eră a polarizării extreme, dosarele Epstein au devenit o armă politică, ambele tabere sperând că dezvăluirile vor incrimina adversarii. Cu toate acestea, realitatea documentelor indică o complicitate transpartinică și transnațională, sugerând că rețeaua lui Epstein a funcționat deasupra diviziunilor ideologice tradiționale. Descărcarea de date din ianuarie 2026. La 30 ianuarie 2026, DOJ a lansat cea mai mare parte a materialului, cuprinzând peste 3 milioane de pagini, 2000 de materiale video și 180.000 de imagini. Această eliberare, descrisă de procurorul general adjunct Todd Blanche ca fiind îndeplinirea obligației legale a departamentului, a fost caracterizată prin volumul său imens și lipsa de organizare, o tactică pe care analiștii au numit-o haos curatorial. Această strategie de inundare a spațiului public cu milioane de documente neindexate servește adesea la disimularea informațiilor cu adevărat explozive
într-o mare de date irelevante. În ciuda eliberării masive, Arhiva 2026 este, fără îndoială, incompletă. Procurorul general adjunct Blanche a recunoscut că mai mult de 6 milioane de pagini au fost identificate inițial ca fiind potențial relevante, totuși doar jumătate au fost eliberate. Discrepanța a fost justificată de DOJ ca fiind o supracolectare în timpul fazei de descoperire sau necesitatea de a proteja intimitatea victimelor. Cu toate acestea, avocații și reprezentanții legale ai victimelor, cum ar fi avocata Jennifer Freeman, susțin că documentele reținute conțin probabil cele mai dăunătoare dovezi privind complicitatea sistemului de justiție însuși și identitățile co-conspiratorilor nepuși sub acuzare care rămân în poziții de putere. Teoria tit for tat, adică ochi pentru ochi a scandalurilor, sugerează că momentul și natura acestor eliberări sunt adesea calibrate ca arme de distragere a atenției în campanii mai largi de război informațional. Reținerea strategică a anumitor dosare ridică întrebări serioase dacă arhivele sunt utilizate ca pârghie în cadrul aparatului politic al SUA, continuând efectiv moștenirea de șantaj a lui Epstein dincolo de mormânt. Criticii subliniază că, deși numele victimelor au fost expuse, numele multor perpetuatori rămân ascunse sub redactări masive, perpetuând un sistem de protecție a elitelor. Dimensiunea geopolitică, servicii de informații și actori statali. Cel mai exploziv aspect al Arhivei 2026 este substanțierea legăturilor dintre Epstein și diverse agenții naționale de informații. Dosarele sugerează că Epstein nu a fost doar un activ protejat, ci un participant activ în diplomația zonelor gri și în colectarea de informații, operând la intersecția intereselor statale și a criminalității organizate. Conexiunea israeliană, Mossad și patronajul politic. Relația dintre Epstein și establishmentul de securitate israelian este o temă recurentă și profund documentată în noile fișiere. Ehud Barak și antrenamentul de spionaj. Dosarele confirmă o relație financiară și personală profundă cu fostul prim-ministru israelian Ehud Barak. Deși Barak a susținut că relația lor a fost pur de afaceri, rapoartele informatorilor FBI din arhivă susțin că Epstein a fost antrenat ca spion sub tutela lui Barak. Aceasta se aliniază cu teoria conform căreia Epstein a funcționat ca o sursă de compromat pentru serviciile de informații israeliene, oferind acces la vulnerabilitățile liderilor occidentali. Mărturiile lui Ari Ben Manashe. Dosarele conțin referințe la mărturiile fostului ofițer de informații israelian Ari Ben Manashe, care l-a plasat pe Epstein în aceeași sferă operațională ca Robert Maxwell, tatăl Ghislainei, un cunoscut superspion pentru Mossad. Implicația este că Ghislaine Maxwell a moștenit rolul și contactele tatălui său, fuzionând operațiunea de șantaj sexual cu nevoile de informații de stat. Această dinastie a spionajului explică protecția de care s-a bucurat cuplul Epstein-Maxwell timp de decenii. Utilitatea strategică. Documentele sugerează că operațiunea lui Epstein a fost privită ca un activ de tip honey trap, capcană cu miere. Achiziționarea de materiale compromițătoare despre politicieni americani și europeni ar fi avut o valoare strategică imensă pentru Mossad, oferind pârghii în negocierile diplomatice și de securitate. Canalul iranian și traficul de arme. Într-o dezvăluire care modifică fundamental cronologia și anvergura carierei lui Epstein, dosarele leagă pe acestea de tranzacții secrete cu arme și diplomație neoficială cu Iranul, inamicul declarat al multor aliați occidentali. Întâlnirea cu Ahmadinejad. O scrisoare a biologului evoluționist Robert Trivers, datată martie 2018 și inclusă în dosare, discută o întâlnire între Epstein și fostul președinte iranian Mahmoud Ahmadinejad la New York. Trivers îl descrie pe Epstein ca fiind polimorf pervers în alianțele sale politice, capabil să creeze punți între elitele sioniste și liderii islamiști radicali. Această capacitate de a naviga între tabele opuse sugerează rolul unui intermediar de nivel înalt, util serviciilor de informații pentru canale de comunicare deniabile, plauzibil negate. Paralela Iran-Contra. Extrase din dosare urmăresc implicarea lui Epstein în comerțul cu arme încă din anii 1980. Un document cheie leagă de Douglas Lesse,
un contractor de apărare, și Adnan Khashoggi, traficantul de arme saudit. Dosarele susțin că Epstein a fost implicat în facilitarea vânzării de arme chinezești către Iran în timpul războiului Iran-Irak, utilizând faimoasa Bank of Credit and Commerce International, BCCCI, pentru rutarea financiară. Aceste legături istorice indică faptul că rețeaua sa era înrădăcinată în operațiunile statului profund, Deep State, cu mult înainte de scandalurile sexuale. E-mail-uri din perioada 2014-2018 arată o relație strânsă cu acest om de afaceri iranian. Deși aparent despre aviația privată, corespondenția deviază în analize geopolitice sensibile privind politica lui Trump față de Iran, Epstein afișând o cunoaștere avansată a schimbărilor diplomatice care urmau să aibă loc. Vectorul rus. Dosarele ating de asemenea interesele rusești. E-mail-urile indică faptul că Epstein a fost utilizat ca un canal secundar către oficialii ruși în timpul războiului civil sirian, intermediind comunicări între serviciile de informații occidentale și cele rusești. În plus, dosarele confirmă că Epstein a găzduit oligarhi ruși și investitori în tehnologie cu legături la Kremlin, extinzând și mai mult potențialul de șantaj transfrontalier. Regatul Unit. Regalitate politică și prăbușirea reputațiilor. Eliberarea dosarelor din 2026 a avut un impact cataclismic asupra establishmentului britanic, ducând la investigații penale și la disgrația unor figuri politice de prim rang, confirmând astfel ipoteza conducerii compromise din interogarea utilizatorului. Prințul Andrew Mountbatten Windsor. Dosarele distrug apărarea bazată pe distanțare montată de prințul Andrew cu privire la relația sa cu Epstein după condamnarea acestuia din 2008. Invitația la Palatul Buckingham. E-mail-uri din 2010, la 2 ani după condamnarea lui Epstein, îl arată pe Andrew invitându-l pe Epstein la Palatul Buckingham pentru timp privat și multă intimitate. Aceasta contrazice direct infamul interviu Newsnight al lui Andrew, în care susținea că a întrerupt legăturile. Faptul că un infractor sexual condamnat a fost invitat în reședința monarhului britanic demonstrează nivelul de impunitate de care se bucura rețeaua. Fotografiile compromițătoare. Arhiva include fotografii cu Andrew la proprietățile lui Epstein. O imagine deosebit de dăunătoare pare să-l arate ghemuit deasupra unei femei neidentificate, adăugând greutate vizuală acuzațiilor de abuz. Vizite de stat. Documentele dezvăluie că Andrew a garantat pentru Epstein în timpul unei vizite de stat în Emiratele Arabe Unite, folosindu-și efectiv statutul regal pentru a spăna reputația lui Epstein pe scenă internațională. Peter Mandelson. Căderea unui broker de putere. Cea mai semnificativă nouă victimă a eliberării din 2026 este lordul Peter Mandelson, un arhitect central al New Labour și o figură puternică în politica britanică și europeană. Legături financiare. Înregistrările bancare din arhivă arată 3 plăți separate de 25.000 USD din conturile lui Epstein către conturile lui Mandelson în 2003 și 2004. În plus, Epstein a transferat 10.000 GBP partenerului lui Mandelson în 2009 pentru cursuri de osteopatie. Aceste plăți ridică întrebări majore de corupție și influență. Fotografiile în lenjerie intimă. Eliberarea include fotografii compromițătoare cu Mandelson în lenjerie intimă la reședința lui Epstein, stând lângă o femeie a cărei față este redactată. Aceste imagini spulberă negațiile sale anterioare privind o relație socială apropiată. Consecințe politice. În urma eliberării, prim-ministrul Keir Starmer l-a demis pe Mandelson din rolul său de ambasador al Marii Britanii în SUA. O anchetă penală a fost deschisă pentru abatere în funcție publică, citând acuzații că Mandelson a împărtășit informații guvernamentale sensibile la piață cu Epstein în timpul crizei financiare. Mandelson a demisionat ulterior din Partidul Laburist și din Camera Lorzilor. Acest caz exemplifică perfect modul în care rețeaua lui Epstein a penetrat conducerea politică la cel mai înalt nivel. Nexusul american, politică, justiție și ponturile neverificate. Dosarele iluminează rețeaua complexă de relații pe care Epstein le-a menținut cu elita politică americană, depășind liniile de partid. Donald Trump. Dosarele conțin numeroase referințe la Donald Trump, deși DOJ a clasificat în mod notabil unele dintre cele mai senzaționale afirmații drept neverificate sau potențial false.
o mișcare care a generat dezbateri intense despre partizanatul instituțional. Jurnale de zbor și contact. Dosarele confirmă interacțiunea socială extinsă a lui Trump cu Epstein în anii 1990 și începutul anilor 2000, inclusiv 7 zboruri cu avionul lui Epstein. Cu toate acestea, documentele nu-l plasează definitiv pe Trump pe Lolita Express în timpul călătoriilor care implicau victime cunoscute ale traficului către insulă în anii ulterior. Ponturile FBI. Eliberarea din 2026 include un rezumat al ponturilor primite de FBI care invocă abateri sexuale ale lui Trump. Includerea de către DOJ a unui disclaimer privind imagini false sau trimise în mod fals sugerează un nivel ridicat de precauție sau protecționism cu privire la aceste acuzații specifice. Incidentul din Atlantic City. Mărturia victimei Ioana Schoberg din dosare descrie o oprire improvizată în Atlantic City, unde ea neagă că l-ar fi masat pe Trump, contrazicând unele dintre zvonurile mai salace. Bill Clinton. Dosarele întăresc profunzimea asocierii lui Bill Clinton cu Epstein, complicând narațiunea sa post-prezidențială. Arhiva conține depoziția neredactată a Ioanei Schoberg, care a mărturisit că Epstein i-a spus: lui Clinton îi plac tinere, referindu-se la fete. Această afirmație directă plasează fostul președinte într-o lumină extrem de compromițătoare. Tablourile. Fotografii din casa lui Epstein din Manhattan confirmă existența tabloului bizar al lui Bill Clinton într-o rochie albastră, servind ca un artefact ciudat al dinamicii de putere și umilință dintre cei doi bărbați. Negocierile pentru mărturie. La începutul anului 2026, confruntați cu acuzații de sfidare a Congresului, atât Bill cât și Hillary Clinton au fost de acord să depună mărturie cu privire la relația lor cu Epstein, o mișcare forțată de greutatea noilor dovezi documentare. Departamentul de Justiție și teoriile mușamalizării. Dosarele oferă un rechizitoriu condamnabil la adresa modului în care sistemul de justiție american a gestionat cazul Epstein, sugerând o protecție sistemică. Acordul din 2007. E-mail-urile interne arată măsura în care Alexander Acosta și alți procurori s-au pliat voinței echipei juridice de mare putere a lui Epstein, inclusiv Alan Dershowitz și Ken Starr, pentru a elabora acordul de non-urmărire penală. Dosarele sugerează că acest lucru a fost condus de considerente de informații, avocații lui Epstein făcând aluzie la valoarea sa pentru stat. Moartea din 2019. Documente din iulie 2019 dezvăluie că avocații lui Epstein se aflau în discuții active cu SDNY despre cooperare cu doar câteva zile înainte de moartea sa. Această sincronizare alimentează scepticismul cu privire la verdictul de sinucidere, deoarece Epstein era gata să devină un martor împotriva asociaților săi puternici. Logistica traficului. Infrastructura operațională. Fișierele din 2026 demontează mitul că Epstein a acționat singur sau cu un cerc restrâns. Ele dezvăluie o structură corporatistă pentru traficul de persoane care opera cu logistica unei întreprinderi multinaționale. 1. Logistica traficului. Infrastructura operațională. Fișierele din 2026 demontează mitul că Epstein a acționat singur sau cu un cerc restrâns. Ele dezvăluie o structură corporatistă pentru traficul de persoane care opera cu logistica unei întreprinderi multinaționale. 2. Conducta est-europeană. Hubul Varșovia. O dezvăluire semnificativă în documentele nou lansate este identificarea Varșoviei, Polonia, ca un hub de tranzit primar pentru rețeaua de trafic. În timp ce investigațiile anterioare s-au concentrat pe recrutarea în Florida și New York, noile dosare arată că Epstein și Maxwell au operat o conductă sofisticată care extrăgea tinere femei și fete din Europa de Est. Mecanismul. E-mail-uri din 2014 îl arată pe Epstein comunicând cu tinere poloneze sub pretextul patronajului academic. Într-un caz, el s-a oferit să ajute o studentă să obțină un loc la o universitate din New York, condiționat de vizitarea insulei Little St. James, mai întâi. Logistica. Jurnalele de zbor indică sute de zboruri în și dinspre aeroportul Chopin din Varșovia. Asistenta executivă a lui Epstein, Leslie Groff, este documentată coordonând aceste mișcări, schimbând bilete pentru a direcționa femeile din Polonia
către insulele Virgine americane. Această rută ocolea adesea controalele stricte din SUA prin utilizarea tranzitului european. Conexiunea iugoslavă. Adâncind sfera istorică, rapoartele poliției și mărturiile martorilor apărute în dosare sugerează că rețeaua lui Epstein a fost activă în Iugoslavia în timpul războaielor civile din anii 1990. Epstein s-ar fi lăudat că a cumpărat-o pe Nadia Marcinkova de la familia ei din Iugoslavia la vârsta de 15 ani, tratând-o ca pe o proprietate. Acest lucru sugerează că rețeaua a exploatat zonele de conflict unde populațiile vulnerabile puteau fi traficate cu puțină supraveghere reglementară. Ferma Zorro, gaura neagră a investigației. Dosarele aruncă o lumină asupra fermei Zorro a lui Epstein din New Mexico, dezvăluind-o ca un sit al impunității totale. Spre deosebire de proprietățile sale din New York sau Florida, ferma nu a fost niciodată supusă unui raid federal în timpul vieții lui Epstein. Supraveghere. Ferma era echipată cu sisteme extinse de supraveghere, inclusiv camere în dormitoare și băi. Eliberarea din 2026 include planuri și facturi pentru aceste instalații, coroborând mărturiile victimelor despre faptul că au fost înregistrate. Teoria fermei de copii. Deși dosarele nu confirmă definitiv cele mai sălbatice teorii ale conspirației privind un program de reproducere, ele documentează obsesia lui Epstein pentru eugenie și întâlnirile sale cu oameni de știință pentru a discuta propagarea ADN-ului. Izolarea fermei a permis activități care erau efectiv invizibile pentru aplicarea legii. Fricțiunea jurisdicțională. E-mail-uri din 2019 dezvăluie că procurorii federali din New York au descurajat activ autoritățile din New Mexico să investigheze ferma, citând-o urmărire penală activă multijurisdicțională care nu s-a materializat niciodată într-un raid asupra proprietății. Recrutorii și cercul interior dosarele oferă detalii granulare despre ierarhia operațiunii. În timp ce Ghislaine Maxwell a fost locotenentul incontestabil, rețeaua s-a bazat pe un cadru de recrutori de sex feminin, care erau adesea ele însele victime transformate în agresori. Sarah Kellen, Kensington. Descrisă în dosare ca un participant responsabil penal, Kellen a gestionat programul de masaj, un eufemism pentru abuz sexual. Documentele din 2026 arată că rolul ei s-a extins la gestionarea financiară a victimelor, servind efectiv ca ofițer de plată pentru rețeaua de abuz. Necunoscuta Nadia, identificată ca tovarăș de călătorie și co-conspirator, prezența ei în jurnalele de zbor este ubicuă. Dosarele confirmă rolul ei în instruirea noilor victime, normalizând abuzul pentru fetele care tocmai fuseseră aduse în orbită. Jean-Luc Brunel, agentul de modă francez care s-a sinucis în 2022, este puternic implicat în dosarele din 2026 ca principalul cercetaș scout pentru teatrul european. Agenția sa de modeling a servit ca paravan pentru conducta Varșovia-New York, oferind vize și legitimitate victimelor traficului de persoane.